primarul aflat în scandal cu Liviu Dragnea nu mai are nicio subliniere ANS, decizie durea PSD în privința lui Mihai Chirica. PSD ia sublinierea susține CEU sublinierea partidului rămâne închis atât pentru primarul Mihai Chirica, cât sublinierea pentru viceprimarul Gabriel Harabagiu, acuzându-i pe cei doi ce se agac cu disperare de orice mijloc pentru a rămâne în continuare membrii PSD. Conducerea PSD ia sublinierea afirmă, într-un comunicat transmis luni, ce în ultimii ani Mihai Chirica sublinierea Gabriel Harabagiu au fost într-un permanent conflict cu reprezentanții partidului, iar după ce au fost exclus sublinierea din PSD, cei doi se aga cu disperare de orice mijloc pentru a rămâne în continuare membrii PSD. Îi întrebme atunci, e doar o chestiune de marketing se vea gati de imaginea celui mai puternic partid din România în lipsa unor realizări palpabile sau au fost doar ni subliniere te gesturi mature, copilere subliniere ti subliniere i acum regretați cele întâmplate? Nu a subliniere te pme un răspuns. Vei comunic me doar ce u sublinierea PSD este închis, la ea sublinierei, pentru dumneavoastră, domnilor. Indiferent cât veți încerca să întârziați lucrurile prin metode mai mult sau mai puțin corecte, vă asigur me ce PSD ia sublinierei va impune un nou consilier local sublinierei un viceprimar competent la Palatul Rosnovanu. Mai devreme sau mai târziu e subliniere ni vor înțelege ce s-au în subliniere elat cu primarul Mihai Chirica, prietenul fidel Gabriel Harabagiu sublinierei echipa de cumetrie de la primăria ea sublinierei. Cu sau fere voia dumneavoastră cincins vulcanul, le transmite PSD ia sublinierei primarului de ia sublinierei Mihai Chirica sublinierei viceprimarului municipiului Gabriel Harabagiu. Totodată, PSD ia sublinierei susține ce a remarcat la sfârșit sublinierei-tul săptămânii trecute un fapt deosebit de grav de încălcare a legii din partea edilului Mihai Chirica. Primarul ia sublinierei-lui a afirmat la ultima subliniere din ca Consiliului Local ce m-am consultat sublinierei cu judectori sublinierei cu avocați care vorbesc despre efectele unui ordin, fapt consemnat sublinierei în procesul verbal al subliniere din cei din 30 martie. Suntem indignați de acest lucru sublinierei îl somne public pe primarul Mihai Chirica să explice natura afirmațiilor sale. Legea numărul 303/2004 privind statutul judectorilor sublinierei procurorilor prevede ce judectorii sublinierei procurorii nu pot sedea consultații scrise sau verbale în probleme litigioase, chiar dacă procesele respective sunt pe rolul altor instanțe sau parchete decât acelea în cadrul celor al sublinierei exercit funcția, se mai arată în comunicatul PSD-ia sublinierei. Conducerea social-democraților afirmă ce este inadmisibil ca primarul celui mai mare municipiu din țară, după București sublinierea, să fac public astfel de afirmații irresponsabile cu privire la posibile decizii ale instanțelor judectoare sublinierea. În replică, primarul ia sublinierei lui Mihai Chirica a precizat.
într-un comunicat, ce nu este niciun secret faptul ce se consult cu juri sublinierăti sau fost sublinierăti magistrați pe subiecte juridice care se referă la administrația locală. Spre deosebire de subliniere Efi Vremelnici Ips Dragnea de la Bucure sublinierăti, ca sublinierei de la ea sublinierei, eu nu me creda tot cunoscător sublinierei am bunul simț de a me consulta cu special sublinierăti în domeniile de activitate pe care, personal, nu le se tepunesc. Nu este niciun secret, am declarat-o sublinierei public, ce me voi consulta cu special sublinierătii din mediul academic, fost sublinierătii magistrați, jur sublinierătii, avocați sublinierei alți oameni de bine în chestiuni juridice care țin de administrația locală, cum ar fi prevenirea abuzurilor sau implementarea unei strategii locale anticorupție. Doar atrăgând alturi de noi special sublinierăti din toate domeniile, nu cretori de mape de partid, vom putea cre sublinierăte nivelul de performanță al activității municipalității, a declarat primarul Mihai Chirica. Săptămâna trecut, viceprimarul i-a sublinierei lui Gabriel Harabagiu a revenit în funcție, după ce tribunalul i-a sublinierei a admis cererea de suspendare a ordinului prefectului privind încetarea mandatului său de consilier. Tribunalul i-a sublinierei a admis marci cererea de suspendare a ordinului prefectului de i-a sublinierei Marian Erbescu privind încetarea mandatului de consilier în cazul viceprimarului Gabriel Harabagiu, până la judecarea pe fond a cauzei. Decizia este executorie, însă poate fi atacat cu recurs. Gabriel Harabagiu a declarat ce instanța de judecat a oprit încercarea de intruziune brutală a politicului în buna funcționare a administrației publice. Pe 23 martie, prefectul de ia sublinierei Marian Erbescu a anuncat ce a semnat ordinul de încetare a mandatului de consilier pentru Gabriel Harabagiu, după ce acesta a fost exclus din PSD. La câteva ore după anuncul prefectului de ia sublinierei, primarul Mihai Chirica a spus ce a plecat în concediu de odihnă sublinierei ce prerogativele sale au fost preluate de către viceprimarul Gabriel Harabagiu. Chirica a precizat atunci ce nu sublinierătie nimic despre decizia prefecturii sublinierei ce până la revenirea din concediu, Harabagiu este cel care gestionează treburile curente în primăria a sublinierei. La câteva zile, Chirica a revenit din concediu, iar Harabagiu a renunțat la funcția de viceprimar, după ce a luat act de ordinul prefectului de ia sublinierei. Mihai Chirica a precizat ce PSD încearcă să intervină în funcționarea primăriei ie sublinierei N, acuzând filiala județeană PSD ce are o conducere degenerat până la statutul de presubliniere de picioare a lui Dragnea. Atât primarul Mihai Chirica, cât sublinierei viceprimarul Gabriel Harabagiu au anuncat ce au atacat în instant ordinul prefectului de ia sublinierei, conform news.ro.